Bună seara, bună seara! Oameni buni, mă bucur să fiu astăzi alături de voi, acasă, pentru siguranța noastră. Nu uitați că trebuie să ne vaccinăm. Trebuie să facem vaccinul. Dacă nu, stăm acasă. Bun, revenind acum, haideți să vorbim despre numerologie. Așa cum v-am promis, cum îi spune, data trecută, vom vorbi despre influența numărului de la mașină. Ce informații aduce el, ce spune despre noi ca persoane și așa mai departe. Vom decodifica, să zic, numărul și informația pe care o are mașina noastră prin intermediul, în primul rând, alfabetului. Asta înseamnă pentru că prin intermediul alfabetului, deoarece fiecare, să zic, literă are, să zic, o energie, un număr. Și atunci, cumva, mașinile noastre, toate, majoritatea au, să zic, o literă, două, trei și așa mai departe. Bun. Astăzi o să discutăm frumos despre ce influențare în funcție și de data nașterii, dacă o să reușesc să acaparez, să zic, în 40 de minute informația aceasta. Pentru a ne da seama să zic, pentru a ne da seama și ce informație aduce numărul de la mașină, în primul rând trebuie să știm din ce localitate facem parte sau, de exemplu, București. București, ne uităm, are cifra 2. Practic, B-ul reprezintă 2. Am descifrat că fiecare localitate sau litera a localității are o energie și o calculăm și pe acesta, dar separat de numărul de la mașină. La început vom calcula separat, deoarece informația de bază a mașinii se află în cele 5 energii, adică cele 3 litere și cele 2 numere, sau invers, cele 3 litere și cele 3 numere. Bun. Haideți să vedem un mic exemplu pentru a înțelege cum se calculează, ca să fie ușor. Deci, să zicem că aveți domiciliul în București. București egal 2. Să zicem numărul de la mașină pe care dumneavoastră l-aveți este București 56 ABD. Da? Bun. Și o să ne uităm frumos cam ce informații aduc aceste litere. O să ne luăm litera A, care înseamnă 1, B, care înseamnă 2 și D, care înseamnă 4. Și le vom aduna. Adică adunăm 5 plus 6 plus 1 plus 2 plus 4. Și acesta ne va spune care este informația, să zic, a mașinii. Cum se comportă ea sau cum se comportă șoferul, să zic, cu mașina aceasta sau cum trebuie să se comporte ca să-i meargă bine. Bun, hai să vedem 5 plus 6, 11, 1 cu 1, 2 plus 1, 3 plus 2, 5 și cu 4, 9. Mașina aceasta este de un număr 9. Da? Energia mașinii se află pe un număr 9, ceea ce poate spune foarte multe despre stăpân, despre mașină, calitățile, ce aduce mașina, ce evenimente poate să aducă, cât de bună este și așa mai departe. Bun, dar ăsta este numărul interior al mașinii. Deci, practic, ne spune cum este și șoferul. Care este posibilitatea să zic, modul de comportament atunci când conduce o mașină cu numărul 9. Totuși, exprimarea, adică ca să vedem cum se comportă în exterior, trebuie să adunăm și 2, care spune 9 plus 2 înseamnă 11. 11 rămâne la 11 și se reduce la 2 mai târziu. În prim fapt, o să calculăm numărul 11, pentru că numărul 11 în numerologie reprezintă un număr maestru. Bun, haideți să vedem. Deci, mașina aceasta are un număr de exprimare 11, adică 2, în vibrația lui joasă, iar în vibrația interioară este un 9. Vom vedea întâi influența, să zic, a vibrației interioare și apoi vă voi explica vibrația exterioară a mașinii. Practic, dacă tu te duci în Ilfov, de exemplu, tu ai mașină de București și te duci în Ilfov, practic, tu în Ilfov nu mai te comporți ca în București, ca un 9. Te comporți ca un 11. Și asta face diferența foarte mare, să zic,
de comportamentul tău în localitatea din care ești și exteriorul, adică cifra 11, când ești din localitate, cum te comporți la ieșirea din localitate. Cam asta este matrixul, să zic, al informației unei mașini. Dar contează foarte mult și data nașterii, dacă este compatibilă cu numărul mașinii, dacă este compatibilă cu numărul de exprimare al mașinii, cu toată structura, să zic, matrixului omului. Așa că haideți să vedem cam ce putem spune despre numărul 1 de la mașină. Care este informația numărului 1? Numărul 1 de la mașină, o să șterg într-o secundă, să vedem care este informația. Bun. Am să vă explic așa. Informația numărului 1 de la mașină. Dacă numărul tot de la mașină interior este 1, adică toate cele 5 coduri sau 6 este 1, spune despre această mașină că acest șofer este un lider. Are tendința să conducă impulsiv, are dorința de a fi foarte direct în localitatea din care îl face parte, se bagă. Oamenii care au numărul 1 la mașină sunt oameni care sunt, să zic, băgăcioși, lideri, se bagă, sunt destul de direcți. Mașina cu numărul 1 este o mașină foarte puternică în general, sau dacă nu, stăpânul o face să fie puternică. Va investi în ea, să arate bine, va conduce, să zic, agresiv, va pune întotdeauna nevoile, să zic, principale ale șoferului pe această mașină. Mașina numărul 1 este o mașină de energie masculină, ceea ce înseamnă că în trafic este destul de agresiv. Posibil ca șoferii care au numărul 1 la mașină să fie un pic mai agresivi în trafic sau să se comporte mai urât cu oameni, sunt mai lideri. Chiar dacă au o mașină scumpă sau ieftină, nu contează, ei vor să se bage. Numărul 1 de la mașină cam asta aduce. Numărul 1 este benefic cu oameni care, să zic, nu sunt foarte buni lideri, pentru că îi ajută cumva să devină mai încrezători. Le recomand persoanele care, să zic, care nu au luat, să zic, sau care au luat permisul și sunt la început, să-și ia o mașină numărul 1. De ce? Pentru că numărul 1 te va învăța să conduci un pic mai încrezător. Asta e partea lui pozitivă. Cumva ești în faza 1 de inițiere și o poți conduce cu ușurință o mașină cu numărul 1, deoarece te ajută să-ți mărești încrederea în tine, să crești foarte mult, îți dă mai multă siguranță, mai ales că în România sau oriunde te duce, cumva este important să fii stăpân pe mașină. Și mașina asta te ajută foarte mult să devii mai stăpân. Persoanele care sunt deja, să zic, într-o energie foarte puternică, nu le recomand această mașină cu unul, deoarece cele mai mari accidente posibile în care s-au văzut morți și în care, să zic, s-a dus viața persoanei respective a fost într-o mașină 1 sau 9. De ce? Pentru că numărul 1 este un număr de început la toate nivelurile și 9 la fel, și sfârșit la toate nivelurile și început la toate nivelurile. Practic, cei care au numărul 1 la mașină și sunt agresivi, sunt, să zic, nestatornici, rapizi, de fire, le recomandă o mașină care să-i tempereze, să găsească echilibru, adică să țină cont în societate și de ceilalți. Mașina numărul 1 este pentru o persoană care este la început, care este un inițiat, care trebuie să învețe, care trebuie să zic, să învețe stăpânirea de sine, liderul, capacitatea de lider. Cumva asta este mașina perfectă pentru un începător. Mașina aceasta, cam ce probleme poate să aducă ea ca, să zic așa, de-a lungul, să zic, extensiei sale, cât șoferul o va avea, poate să aducă probleme cu motorul. Mașina cu numărul 1 poate să aibă probleme cu motorul sau cu pedalele. Cam astea sunt problemele ei, sau dacă nu, cu accidentele, dacă șoferul este, cum spuneam, foarte agresiv în trafic, băgăcios și o poate încasa rapid. De aceea, cel mai bine este cu această mașină să fii atent. Problemele la această mașină nu există în alte zone decât în zona pe care am specificat-o, sensibile. Cam asta este informația dacă numărul de la mașină este 1. Când exprimarea este 1, adică când mașina ta
să zic, a adunat tot numărul localității cu tot cifru și dă 1, este o mașină foarte, foarte puternică. Când dă 1, această mașină, adică pe exterior cu totul, această mașină trebuie să fie una de lux. Dacă tu îți pui la mașină un număr de exterior, adică adunat numărul localității cu tot cifrul de care am spus dă 1, nu este de lux, mașina aceasta nu va rezista la tine, se va strica din orice, pentru că o mașină 1 va trebui să fie mare, să arate bine, să fie luxuri. Dacă o mașină 1 nu este luxuri, tot timpul va trebui să faci bani în ea, să o faci să fie, să zic, la cel mai înalt nivel posibil pentru modelul respectiv. Cam asta e informația, să zic, exterioară a cifrei 1. Cum conduce în afară această persoană 1, va conduce independent, lejer, dacă mașina este foarte bună, puternică, motorul bun și puternic, adică numărul 1. Bun, o mașină numărul 2 ca informație, să zic așa, 2 ca informație în interior, adică cele 5 cifruri, cele 5, să zic, numere sau coduri care dau cifra 2, cifra interioară. Ce putem spune despre această mașină? Mașina cu cifra 2 pe interior este o mașină foarte, foarte, să zic, bună pentru persoane care sunt, să zic, foarte agresive, care conduc foarte, este opusul aici, care sunt foarte încrezătoare. În această mașină 2 nu aveți voie să o conduceți dacă v-a spus numărul 2 și sunteți nesiguri de voi. Pentru că această mașină, tot ce înseamnă nesiguranță, va aduce accidente. Adică aici șoferul trebuie să fie mai agresiv, mai impunător, mai sigur pe el. Pentru că dacă nu e sigur pe el și te îndoiești, adică doiul de alegerea făcută, se întâmplă multe, să zic, accidente. O mașină foarte bună, pentru că respectă nevoile și celorlalți din trafic, dar și ale tale. Cumva vrei să ajungi la destinație, nu-ți fă probleme, mașina te va duce să ai încredere în manevrele pe care le faci și este o mașină care îți aduce, să zic așa, foarte multă frumusețe, mister, diplomație. Mașina trebuie să fie nici foarte mare, nici foarte mică, trebuie să fie una echilibrată. Cifrei 2 îi plac lucrurile echilibrate. Mașina trebuie să fie foarte curată tot timpul, pentru că dacă o mașină 2 nu este curată, o să vezi că se zgârie, o să vezi că se lovește aripa, se întâmplă ceva și mașina trebuie tot timpul la exterior să arate foarte, foarte bine. Adică cât mai multă apă pe ea și curățenie întreținută în interior și exterior, cu siguranță nu vei avea probleme mult timp. Toate problemele care apar la mașina 2 este pe tot ce înseamnă zgârieturi, loviri în, să zic, stânga, dreapta, aripă și cam atât. La fel ca, să zic, și numărul 7, cam aceleași probleme le are, la fel ca numărul 2. În această mașină numărul 2 nu vă recomand să puneți, când conduceți, muzică ale artiștilor care sunt morți. De ce? Pentru că cifra 2 este o cifră destul de emoțională, destul de sensibilă ca energie. Descrierea cifrei 2 vine și cumva și aduce misterul ăla, să zic, pe care toți îl avem, cum se numește, că îmi vine, am lapsus acum, este despre în momentul în care suntem foarte, ne gândim la trecut, poftim. Când ne gândim la trecut, acest număr 2 intră și mai deep în profunzime, caută să înțeleagă trecut mai mult și din acest motiv nu vă recomand să ascultați muzică a unor oameni morți, pentru că cifra 2 atrage instantaneu, să zic, emoțiile respective și chiar din ce am citit și am studiat, am observat că oamenii care ascultă muzică la volan a unor oameni decedați au stări mult mai depresive și atunci stările lor depresive aduc necazuri în timpul condusului. Vă recomand de asemenea să folosiți numărul 2 la mașină dacă sunteți persoane sigure, dacă sunteți persoane căsătorite. Mașina numărul 2 este o mașină care este foarte, foarte benefică. Vă spun sincer. De ce este benefică? Pentru că ține cont și de ceilalți.
nu te lasă la greu. Dacă te va lăsa la greu, este din cauza faptului că ai adus o mulțime de emoții, să zic, în mașina respectivă, dacă te-ai certat sau e o stare de tensiune, când conduci, da, te va lăsa imediat. Nu suportă tensiunea, agresivitatea și prea mult, deși cumva ajută la diminuarea agresivității. Din acest motiv am spus că oamenii care sunt foarte puternici le recomandă o mașină 2. Mai învață să țină cont și de ceilalți în trafic. Mașina 2 trebuie să arate, cum spuneam, bine la exterior, tot timpul spălată. Dacă nu spălați, această mașină, cum spuneam, se zgârie. Dacă tot numărul de 2, adică tot cu numărul din localitate dă cifra 2, această mașină în afara localității se va comporta foarte nesigur. Ați văzut când intrăm într-o localitate sau unde nu știm undeva, într-o locație nouă, suntem nesiguri. Cam așa se întâmplă cu șoferul care conduce în afara, să zic, Bucureștiului sau în afara localității din care mașina face parte. Începe să fie nesigur de el și dacă este nesigur de el, cu siguranță va atrage și mai mult și mai mult și mai mult, pentru că cifra 2 amplifică stările, nesiguranță și automat din această nesiguranță poate aduce multe necazuri în afara localității. Această mașină 2 aduce cu număr exterior 2, aduce mai puține probleme în localitate decât în afara localității. Adică în afara, dacă sunteți oameni care conduceți mult în afara localității, nu prea vă recomand o mașină cu numărul 2 ca exprimare, deoarece deveniți foarte nesigur pe voi și trebuie să fiți oameni care cunoașteți foarte bine drumul respectiv, cunoașteți bine, să zic, localitatea respectivă în care vă duceți, da? Din acest motiv. Cam astea sunt problemele și plusurile codului 2 ca la mașină. Codul 3 la mașină. Ce poate spune despre noi? Această mașină trebuie să fie una modestă. Cifra 3, într-adevăr, iubește luxul, însă la mașină, cifra 3 vrea modestie. Vrea să existe, să zic așa, o mașină ecologică, vă recomand aici. De ce? O mașină cu numărul 3, ecologic, 3 reprezintă, să zic, sistemele, reprezintă tot ce înseamnă mama natură, tot ce înseamnă, să zic, tot ce înseamnă partea aceasta de sisteme, ecosistem și așa mai departe. O mașină 3 trebuie să fie una electrică, vă spun sincer, este mult mai benefic decât să fie una, mai ales că suntem într-o, să zic, epocă în care au început să apară mașini electrice, este foarte bine, pentru că ajută foarte mult la ecologie. Dacă această mașină 3 nu este una care consumă mult, să zic, face rău oamenilor, adică ecosistemul naturii, mașina se va degrada cu ușurință. De ce se va degrada cu ușurință? Pentru că mașina 3 nu vrea absolut, dar absolut deloc să aibă sau să facă rău ecosistemului. Mașina 3 nu este despre îngrijiri neapărat, este în interior sau în exterior, ci ține mai mult la nivel global. Mașina 3 ține foarte mult de tot ce înseamnă global. Mașina trebuie să fie una micuță, modestă, care să te ducă să-și facă treaba. Ce probleme pot apărea la mașina 3? Problemele la mașina 3 apar cu tot ce reprezintă motor, gaz, eșapament și așa mai departe. O să vedeți că la mașinile care au 3333 că o să vedeți că mașinile care au oamenii care au mașina cu numărul 3, adică vedeți un număr cu 333, în trafic, dacă sunteți atenți, veți vedea că scoate mai mult fum. Ceea ce înseamnă că mașina aceea va aduce la tot ce reprezintă, să zic așa, multe probleme. Da? Deci dacă vedeți o mașină cu 333 sau cu numărul 3 adunați, stați la semafor și veți vedea că adunat de cifra 3, veți vedea seama și dacă vedeți că scoate fum prea mult, ar trebui să vă știți deja că această mașină în curând îi va aduce probleme proprietarului. De ce? Pentru că o mașină, cum spuneam, nu suportă să facem rău naturii sau celorlalți în trafic.
3-ul este foarte blând, este foarte bun. Omul care alege o mașină 3 este omul care vrea, să zic, să aibă copii, poate, care iubește copiii, care vrea familie, care vrea, să zic, o imagine bună în societate. Inconștient, el alege un număr 3 pentru că îi se pare norocos, îi se pare că dă bine pentru imaginea lui și din acest motiv subconștientul lui alege, să zic, cifra 3 sau este atras de cifra 3. Dacă uneori poate nu alegi tu numărul, el te alege pe tine. Cifra 3 este una foarte bună la mașină. Recomand ca mașinile cu cifra 3 să fie albe. Bun? Sunt mult mai optime, sunt mult mai ok. Cam asta pot spune despre cifra 3. Pe interior, pe exterior, cum se comportă șoferul posibil când conduce o mașină 3. O mașină 3, în afara localității sale, se comportă foarte, foarte bine. Respectă toate normele și conduce în general foarte bine. Însă, cum spuneam, dacă mașina aceasta 3 nu suntem atenți, să-i facem revizia la timp, să-i facem tot ceea ce reprezintă, să zic, îngrijirea mașinii, atât pentru ea, cât și pentru proprietar și tot ce reprezintă natura, oamenii, drumurile și așa mai departe, va aduce necazuri în afara localităților. Adică li se întâmplă acestor oameni să li se oprească mașina pe autostradă, să li se oprească mașina unde nu se așteaptă. Cumva zice, băi, n-ai știut să ai grijă de mine, am să te opresc unde nici nu te aștepți. Da? Și cam astea sunt problemele mașinii 3. Mașina numărul 4. Ce putem spune despre această mașină? Cu numărul 4, cu cifra interioară 4, adică când cele 5 sau 6 numere dau 4, fără numărul localității. 4 este un număr stabil. 4 este o mașină puternică. Această mașină 4 o recomand, să zic, autobuzelor. Tot ce înseamnă mașini mari, de gabarit mare, este ok să pui numărul 4. De ce? O mașină cu numărul 4 și cu, să zic, cu mărimea ei mare, cu gabarit mare, susține foarte mult. Un 4 susține foarte mult. Poate să ia foarte mulți oameni în ea. Numărul 4 este un număr de muncă. Practic, tot ce înseamnă autobuze, tramvaie, ambulanțe, deși nu prea la ambulanțe, dar totuși e benefic pe de-o parte, pentru că 4 ține și de sănătate, ține și de corpul fizic și de moarte, și are mai multe, să zic așa, energii care îl descriu bine, însă e foarte bun pentru că încape foarte multă lume. Despre asta este vorba. O mașină cu 4, dacă sunteți o familie numeroasă, luați-vă. Luați-vă o mașină care îi puteți atribui numărul 4 și nu vă va lăsa niciodată dacă aveți o familie mare. Bun. Care sunt problemele mașinii 4 sau ce se poate întâmpla cu șoferul sau ce se poate întâmpla cu mașina? Mașina 4 este o mașină, cum spuneam, puternică din toate punctele de vedere. Dar are și ea, ca orice om sau orice energie, lucrurile sensibile. 4 o să aibă probleme mașina 4 cu roțile. Da, cu roți, cu tot ce reprezintă sistemul locomotor, tot ce reprezintă, să zic, piese, tot ce reprezintă, se strică o piesă, se strică tot timpul la mașina 4, trebuie făcută, să zic așa, grija față de piese. Să oferim o mare atenție pieselor pe care noi le punem mașinii 4. Deci dacă mașina ta este 4, pune piese cât mai calitative dacă se strică o piesă. Nu alege o piesă la mâna a doua. Pentru că mașina 4 vrea să reziste foarte mult. Și dacă tu îi pui o piesă deja veche, nu faci altceva decât să din nou să o aduci mai repede. Și se va strica rapid. Toți cu mașina 4 care au, mi-au spus din cazuistică că, băi, mi se strică foarte repede mașina. De ce mi se strică mașina rapid? Îi calculez, văd care e numărul 4 și îl întreb, băi, pui ce piese pui la asta? Ce faci? Cum o îngrijești la piese? Îi schimbi piesele la uleiul, la nu știu cât timp? Îi faci cum trebuie la timp tot ce trebuie făcut? Și îmi spune că nu. Și zic, păi, astea sunt rezultatele, pentru că un 4 ține foarte mult la tot ce reprezintă piesă, da? Tot ce reprezintă construcția ei. Un 4, stai liniștit că dacă vei face un accident, un 4 te va păzi.
se strică mașina, dar tu foarte rar poți să zic să mori într-o mașină 4. Într-o mașină 4, ca să mori, trebuie să fii foarte agresiv. Oamenii care sunt agresivi, care, să zic, sunt agresivi, acești oameni sau supraagresivi cu mașina, se întâmplă accidente și mor. Dar foarte rar se întâmplă. Deci, într-o mașină 4, chiar dacă te lovești, să zic, în trafic, reziști fără nicio problemă. Bun? Mașina 4 trebuie să fie una neagră. Ar fi optim. Dacă ați avea o mașină cu numărul 4, 444 sau nu contează 4 și să fie una neagră și mare, perfect. Bun, ca idee. Ce putem spune, să zic așa, beneficiile ei ca o mașină 4 este că, cum spuneam, încape multă lume și susține mulți ani. Adică o mașină 4 poate să reziste, dacă tu îi faci la timp revizia și tot ce spuneam, poate să reziste mulți ani, fără probleme. În trafic merge lent. Asta e problema mașinii 4, că, sau asta e beneficiul mașinii 4, că poate să meargă mai stabil, mai lent, mai sigur, mai controlat. Nu depășiți cu o mașină 4 că vă le veți lua amendă. Fiți mari, nu faceți depășiri, nu faceți lucruri care sunt, să zic, ilegale din punct de vedere al traficului, pentru că o mașină 4 te taxează imediat. Vei fi vizibil sau vei fi luat în vizor rapid. Cifra 5, ca mașină. Bun, această mașină este cea mai optimă. Numărul cel mai optim mașină este 5. Pentru ce? Pentru trafic. Da? Pentru trafic, acest număr este extraordinar. Dacă tu conduci foarte mult într-o zonă aglomerată, ia-ți o mașină cu numărul 5. Te va salva cu ușurință de toate problemele. De toate problemele. De ce? O mașină 5 știe să se bage cât trebuie. Să zic așa, șoferul care are o mașină cu numărul 5 va ști să facă manevrele exact când trebuie și să aibă rezultatele pe care și le dorește. Asta este calitatea cea mai mare a mașinii cu numărul 5. Mașina cu numărul 5 sau șoferul care are numărul la mașină 5 o să o conducă foarte, să zic așa, bine. Rar se întâmplă ca persoanele care au numărul 5 la mașină să conducă prost. Și dacă o conduc prost, nu rezistă mașina, adică nu va sta la ei această mașină cu numărul 5, când este cu număr 5 pe interior. O mașină cu numărul 5 trebuie să fie una de, să zic, cu multă tehnologie, cu multă muzică, cu tehnologie, cu multe luminițe pe ea, sau dacă nu, cât mai colorată, culori vii, această mașină va merge bine. Un om care nu are încredere în el, nu prea recomand o mașină 5, chiar dacă cifra 5 mărește încrederea, nu prea recomand, pentru că mașina 5 este de o energie foarte flexibilă, foarte, să zic așa, care vrea rapid totul. Din acest motiv, spuneam că o mașină 5 nu este benefică unui om care este la început. Bun? Continuăm. O mașină numărul 6, cam ce influență aduce, cifra 6. Cifra 6 la mașină este una foarte benefică pentru familie. Da? O mașină 6 nu te va lăsa, dar niciodată, din momentul în care tu ai o familie. Da? Faci treburi familiare cu această mașină, te va duce fără nici o problemă. Te va duce acolo unde îți dorești. Pentru că 6 este cifra familiei. Da? 6 este și o cifră de societate, ceea ce înseamnă că oamenilor din politică sau din tot ce reprezintă cadre, învățăminte, medici, le recomandă această mașină. Este o mașină foarte bună pentru ce am specificat. O mașină 6 trebuie să arate foarte bine la exterior. Foarte bine. O mașină 6, dacă nu arată bine la exterior, vă spun sincer, se întâmplă multe necazuri cu ea. De ce? Pentru că o mașină 6 la exterior, cum spuneam, este atribuită persoanelor publice, un număr 6. Din acest motiv, oamenii care sunt publici simt foarte mult la imaginea lor, în majoritatea cazurilor. Deci un 6 cu atât mai mult ca energie
al mașinii vrea ca stăpânul lui să aibă grijă de ea, să o îngrijească, să o ducă la spălat, da? Să-i acorde multă atenție în exterior. Foarte rar sunt probleme cu 6 la mașină, dar dacă apar probleme, ține de faruri, ține de tot ce reprezintă, să zic, zgârieturile pe care le pot lăsa oamenii, pentru că adesea această mașină 6 atrag oameni răutăcioși care zgârie mașina. Din cazuistica am observat sau fac rău mașinii, desenează pe ea și așa mai departe. Nu atrage probleme această mașină. În general este una, să zic, bună, una optimă, un număr bun la mașină 6. Atât și interior cât și exterior. Și chiar dacă nu ai familie, îți recomand un număr 6 la mașină pentru că nu te va lăsa. Da? Adică te va duce unde trebuie fără nicio problemă. Rar se întâmplă la o mașină 6 în cazul. Dacă apar probleme la mașina 6, este din cauza faptului că tu îți neglijești mașina în exterior, da? Nu ai grijă de ea și așa mai departe. Bun. 7. Iar un număr foarte benefic pentru mașină. Dar îl discutăm data viitoare. Colegul meu îmi spune că s-a terminat emisiunea. Eu aș vrea să vă dau foarte multă informație despre numărul de la mașină. Vă spun sincer, sau despre tot ceea ce discutăm. Din acest motiv prefer să detaliez. Chiar dacă nu terminăm întreaga emisiune, o să continuăm data viitoare. Prefer să vă dau informații mai multă. Bun, cam asta este ideea. Rămânem la 7, discutăm data viitoare. O să facem și un live unde voi puteți intra cu noi, unde voi puteți comenta, unde voi puteți scrie, ne puteți spune ce credeți și așa mai departe. Însă, înainte să închei emisiunea, vă rog, oameni buni, pentru că trecem într-o perioadă, să zic așa, foarte tulbure, rămâneți buni în sufletele voastre, rămâneți buni în gândurile voastre, în conștiința voastră și căutați să ajutați oameni cât mai mult, cât puteți voi de mult. Căutați să donați, aveți pe ecran numărul unde voi puteți dona, unde voi puteți face bine. Așa cum am spus, e mai important să facem bine decât să facem rău. Pentru că plecăm de aici cu ceea ce dăruim. Da? Deci, dăruiți și dumneavoastră măcar cât puteți pentru ambulanța Ialomița. Vă doresc o seară minunată și să ne vedem cu bine până data viitoare. V-am pupat!